Salut! Acesta este primul meu video de pe acest canal de YouTube. Pe acest canal voi posta doar Minecraft și tot ce este legat despre acest joc. Mă numesc Andorax, am 19 ani și am mai avut înainte două canale de YouTube care nu prea au mers. Voiam să mă las, dar am zis să mai acord o șansă. Poate acum, dacă mă bazez pe un singur joc și postez cât de cât regulat, poate acest canal va fi mai ok decât celelalte din trecut. Nu uitați că dacă vreți să mă susțineți pe acest canal și pentru a mai posta în continuare, nu ezitați să apăsați butonul de like și pe cel de subscribe. Pe acest canal voi posta doar Minecraft, după cum v-am spus și mai devreme, deoarece este singurul joc pe care îl pot juca și filma fără să am lag. În comentarii îmi puteți lăsa sugestii cu ce ați vrea să vedeți pe acest canal cu Minecraft, bineînțeles, și dacă ideile voastre mi se par interesante, nu voi ezita să le fac. Voi încerca pe acest canal să postez o dată sau de 2 ori pe săptămână, că nu am timpul necesar de a posta în fiecare zi și după cum știți și voi, când faci clipuri cu Minecraft durează ceva să realizezi un video și nu poți în fiecare zi să postezi, dar după cum v-am zis încerc să postez un video sau 2 videouri pe săptămână. În descriere aveți linkul de la serverul meu de Discord, unde puteți intra să fim cât mai multe persoane, mai vorbim, mai jucăm Minecraft, mai una alta. Și cam asta am avut de spus în acest prim video. Eu am fost Andorax și v-am salutat. Pa!